Mamă, cât de super, băie. Foara de foc. Mamă, tare. Mamă, cât a băgat. Cea mai genială. Și fata zicea, bă, fierbeam de furie. Mă, fată, mama, am nevoie de tine original, de fapt. Nu puteam ține. Ești tare. Mamă, ce mișto a făcut. Bune. Face fierbeam de furie original. E superbă. Băga-mi-și pula în musculiții Floci. Bă, nu mai am floci pe cap. Am floci pe barbă. Am floci. Nu sunt chiar atât de flocos, pula mea. Unchii mei e mai flocos. Mamaii mei zicea lui unchii mi gorilă. Are la floci. Mamă, tu și cât de flocos e. Îi zicea, bă, ești gorilă. Sunt cam de fazat. Eu uite ce bocciu sunt să-mi bag pula. Îmi place de mine că sunt bocciu. Mamă, mi-am revenit să-mi bag pula. Știam că ne vine. Zicea fata că fierbea de furie. Fata, eu fierb de... Mamă, nu mai știu. Aș veni la tine, pula mea, te-aș viola, dar nu pot așa ceva. O să zic bună ziua.